Salut prieteni, astăzi o să ne jucăm Standoff 2. Astăzi o să facem un videoclip de 35 de minute. Mă uit un pic pe aici pe la arme. Pun, uite așa. Da, o să-mi fac aici niște mici schimbări și o să revin. Gata, mi-am pus pe AK și pe sniper. O să dăm un meci de pari morți în echipă și o să dăm meci. Mă, dar ce empată frumos, ce mi-aș dori și eu să am. Nu m-am jucat de mult. Eu știu că Nintendo arată așa. Mamă, sunt atât. Poate am făcut ceva așa mai realist. Că se vede în poză mai realist așa. Sunt curios. Hai în echipa roșie. Da, a făcut un pic mult mai realist. O să ne luăm arma asta și cu asta. Bro, nici nu m-a nimerit. Nu! Mama, am țintat pe capul lui. Mie îmi place mult sniperul. Bă, what? Aici îl aștept. Eu! N-am mai avut nicio... Bă, cea care! Oh my god! Era mitic, hai să ne lușine cabul. Mamă, nu mai știu deloc cum am văzut că am prieteni. Deci ați văzut câte gloanțe am dat în el. Aici stau și îi aștept. Ba, i-am tras de 2 ori cap. N-ai cum, frate. N-ai cum. Heck. Bă, what? Bă, du-te încolo. Deci îmi iau M4. Aici. Cop. Ei, eu, nu pe mine. M-a salvat un coleg. Ei, eu, că sunt! Frate, că sunt! Du-te încolo. M-am văzut cum l-am luat. Du-te. Ba, nu se poate. Numai ăsta mă omoară. Deci numai ăsta mă omoară. Mă, ce m-a speriat, nici n-am pus. Nu. Hai că am timp. Oh my god. Deci uitați-vă că au făcut și aia. Nu. Tot cu M4 să rămân. Du-te, dre. Scuzați-mă. Pleacă! Bă, dar cât de damage am dat-o, n-am murit. Cred că acum o să fie morți. Da, morți, care ăla era mort și treceam pe lângă. Ok. Bă! Dar nu m-a lăsat să mai mă dăm în spate. Bă, mă încetinește. Știu că te încetinești așa. Dar nu, înainte nu era așa.
Nu știu dacă ați văzut, dar a fost OP șutul ăla, glonțul ăla. Da, nu s-a întâmplat nimic. Bă, da, ăla Fruzi are hack. N-ai cum. Decât un singur glonț. Mort. Ai, am tras de 10 stele. Eu, what? Eu. Ia, te omor unul cu digălul. Bă, da, mie mi se... Bă, da, am tras un pic cam multe glonțe. Mi se pare că ăștia au mai băgat mai multe glonțe. Bă, dar n-ai cum, numai ăsta, Fruzi mă omoară, Fruzi, cum îl cheamă, frunză. Cap de frunză. N-ai cum, te ia de la distanța aia. Uite de sus. La noi. Bă, am câștigat! No way, am câștigat! Let's go! 280? 250. Oh, what? Mi-a dat de... Oh, deci putem să ne cumpărăm... Putem să ne cumpărăm cutie. Așteptăm? Deci, vă promit că nu o să mă uit. Bă, mai e decât o singură cutie? What? Ce, mă? Bă, oamenii ăștia de la stand-up... Deci, o să vă jur că nu o să mă uit. Dar oamenii s-au schimbat cam prea mult la stand-off. Deci, nu o să mă uit. Chiar nu știu. Ai, bă. Serios. O să vă arăt acum cu cât o vind. Bă, dacă aveți mult gold să... Eu o să las la... 1000. Cred că aici 100.000. Cu atât o să o las. Nu m-a lăsat? Da, da. Da, mai dăm un meci. Bă, ce? Bă, dacă nu dădeam meciul ăsta, am vrut să ies foi de capul. Așa, am uitat să vă spun să nu uitați să dați like și subscribe. Nu, trebuie în echipa roșie. Vreau în echipa roșie. În echipa roșie vreau să trag de la balcon. Îmi place foarte mult arma aia. Bă, nu. La fix. La limită. Poate că nu m-am jucat stand-off. Nu m-am luat. Bă. Nu știu, prieten, dar... Ăla e Putin. De la noi din echipă. Nu așa. Nu. De ce? Cum? Nu, dar vreau să-l omor cu cuțitul. Stăm aici. Inspectăm cu sniper. Am văzut. Bă, i-am dat decât damage. O, nu. O. Bă.
Bă, dar unde sunt? Oh, de acolo, nu? L-a omorât, bă. Ca pum, direct. A murit. Bă! Na, cred că trebuie să-mi iau și o sniperul. Nu, că nu se poate așa ceva. Dar și sniperul e mult mai puternic decât arma care o am eu. Care e supresor. Nu, nu, nu! Nu! Uite-l, uite-l, uite-l! Aici. Mort, că pe mine nu mă face, că știu. Știu schemele. Bă, n-ai cum, n-ai cum. Bă, n-ai cum, bro, n-ai cum, bă, n-ai cum, bro. Deci am tras în el, ăla nici nu mi-a tras în cap. Și tot m-a omorât. O, nu. Nu, mi-e frică. Bă, dacă sunt. A, bă, ăștia nu mai vin. Ăștia, n-ai cum. Frate, n-ai cum. Mă știu ăia prea bine acolo. Nu știu ce a fost aia, dar... Nu mai trage. Trage degeaba. Trage degeaba. Deci 3, 2, 1. Na, odată chiar mi... Bă, nu, chișinos, nu. Bă, dar chiar, bă. Mi-a dat ăla o idee, să iau arma asta, că asta, arma asta trage de mai multe ori. Bă, ce idee mi-a dat... Bă, nu spune că au băgat mai multe glonțe. Da, am tras 3 glonțe. What? S-au teleportat! Bă, s-a teleportat sau n-am eu internet? N-am eu internet? Hai, vino, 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 bă, ăla nu vine, ăla e un papă lapte. Ba da, chiar vin. Ba da, chiar vin. Unul mort, unul mort, unul mort, unul mort, unul mort. Eram sigur. Bă, ăsta era ultimul meu glonț, care l-aveam pe țeavă. Doi. Unde ești, mă? Vino cu aia, ești de acolo. Bă, dar nu vrea ăla, bă, dar tot te omoară ăla. Ce am omorât decât 2. Vine. Bă, n-ai cum! Bro, ce? Ce? N-ai cum! Veniți. Ok. Nou scop la 2! Sau l-am omorât, ba da, l-am omorât eu. Moare și ăla. Bă, nu, what? Nu scop, cap! Mă duc și eu. Că vezi, n-am fost cam deloc. Nu! Am câștigat! Let's go! Let's go, man! Cât? 40? Da, 40, 62. Mamă, departe. A, bă, le-a dat cutie. Eu că n-am făcut nimic, am omorât decât 4, 6. Hai pe arta asta, că e foarte mișto. Hai să intrăm, hai să intrăm.
să intrăm tot în Dota roșie. O să intrăm tot în roșie. Acum a început. Bă, nu. Oh. Mă duc. Nu! Bă, AK-ul ăsta era la ofertă. Puteai să-l iei, dar eu n-am apucat la update și nu. Păcat. Ia cum îl iau? Nu l-am luat? Îl iau pe ăsta? Pe nimeni nu iau, pe nimeni. Sunt prea slab, nu mai știu să joc Stand of 2. Da, unde? Unde? Wow! Bă, l-am omorât prin perete săritură! Bum! Nu, prieten! Bă, dar ăștia de unde au caurile astea? Că vreau și eu. Iută! Nu, că nu se poate așa ceva, nu se poate. Bă, da, să dați înapoi pe filmare cum erau. Bă, cum? Că mie nu mi-a apărut pe artă. Și am văzut că s-a teleportat în fața mea. Le-a sigur. Sigur. Bă, n-ai cum, 2 contra 1, frate, n-ai cum. N-ai cum, trebuie să ne luăm o armă mai bună, o să ne luăm AK-ul 47. Bă, nu, bă, dar n-ai cum să te omoare așa, frate, n-ai cum. Când mă jucam eu înainte, nu mă omora nimeni, dar acum am devenit prea slab, nu m-am jucat. Bă, n-ai cum, unde știa că vin? Poate mi-a... Bă, dar de ce n-avem bombe? De ce n-avem... Mi-am amintit de o armă veche care jucam tot timpul cu ea și eram foarte bun. O puneam pe shift și omoram lejer. Pe shift? Ce? N-ai cum. Mort? Nu! Bă! Am tras fix acolo unde era el! What? Și mi-aș dori și un cuțit. Dacă vrea să-mi vrea și mie cineva arma aia, cine are foarte mult gold, că îmi doresc și eu foarte mult un cuțit. De când mă joc stand-off. Îmi doresc. Mort. Mi-a venit o idee. Deci mi-a râs. Nu mai pot. Du-te, fugi! Let's go! Let's go!
Mă, ce m-am speriat. Am câștigat. Oh, am și uitat de voi, prieteni. Oh my god, am uitat de voi. Adult, hai să jucăm. Aici era? Care era? Duel? Duel, nu? A, de aici poți să alegi harta. Nu vreau harta asta. Deci, una, două, trei. Trei hărți. Să vedem pe care ne alege. Ok. O să dăm... Ba, am dat. Și vă reamintesc să nu uitați să dați like și subscribe. Și am uitat să vă spun, la 150 de like-uri voi face un live. 150 de like-uri, 150 de abonați, o să zic. Confirmă. Ok. Ok. Unde? Unde? Deci nu cred, nu cred. M-a băgat de level 110. Bă, de unde așut? Bă, ce? Câtă viață are? Ia trebuie să-mi cap, uitați glonțele. Cap, fum, cap, fum, cap. Am și uitat de rundă. Aha. O, damage! Muri! Let's go! Bă! Nu! Bă, a tras pe perete! Da? Ok. Dai! Nu! Nu! Cred că i-am dat damage, nu? Nu, nu, da. Oh! Eu! Nu, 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 nu. Am uitat.
Deci am și uitat, am uitat de tot, prieten. Bă, n-ai cum. Ah! Da, lasă încolo. Unde e, mă? Puh! Oh my god! Bă! I-a intrat scap! Dați înapoi pe film. Mă, deci am tăcut ca iepurele. Nici nu știu cu ce am tăcut. Am tăcut ca un câine care dorme. Deci... Nu, nu! Am ținta pe capul lui, mi se uite ținta singură! Nu! Ce? Câtă viață mai are? Câtă viață mai are? Câtă viață mai are? Băi, am dat 3 shoturi de shotgun! Bro, n-ai cum să ai atâta viață? Nu, eu nu mai mă joc în viața mea stand-up. Am pierdut! Da. Da. Cred că am fost atât de slab de ați început să râdeți de mine. Nu, mai dau un meci. Da. Nu! Am fost atent la altceva. Nici nu l-am văzut când am venit. Da, da, știi. Mamă la fi. Ok. Go! Let's go! Oh, m-am uitat de meci. Nu, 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 mă, o să mai mă joc în viața mea.
Bă, dar de câte ori am A, să zic că mi-a părut că i-am dat damage la țintă. Da, videoclipul cred că să fie 2 ore. Bă, n-ai cum? N-ai cum de unde? Bă, ce? Nu mai mă joc în viața mea! Și ce level are? Are level maxim 100, dar... Nu. Bă, nu, încep să plâng. Nu. Trebuie să fiu mai concentrat. Mai concentrat pe naiba, că mai am un pic aștept să plâng. Aha! Tragem! Hai stau. N-ai cum! N-ai cum! A zăzut că mi-a apărut că am dat damage. Na! Na, mă! Nu! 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 Am pierdut a doua rundă! Oh. Păi de capul meu. Da, dar n-ai cum să ai atâta viață? Ah. Da, prieteni, cred că ați nepus să râdeți de mine, dar... Da, cam acesta a fost videoclipul, să nu uitați să dați like și subscribe. Cam acesta a fost videoclipul, să sperăm să nu râdeți de mine cum am jucat. Dacă cred că ați început să râdeți, nu mai m-am jucat de mult și... Da. Da, cam acesta videoclipul, să nu uitați să dați like și subscribe, v-am lăsat, pa, pa. Nu!